Marius Stan a anunțat găsirea unei soluții tehnice pentru asigurarea apei calde menajere. Din bugetul local va fi cumpărat un cazan pentru producerea apei fierbinți de la electrocentrale Brăila. Cazanul va fi instalat la punctul termic din Țiglina 2. Am găsit mai aproape de cât credeam un cap pe care dânșii l-au scos din uz datorită faptului că au permis acum 2 ani de zile debranșarea tuturor cetățenilor la sistemul centralizat. Capul respectiv este în condiții excepționale. Am fost miercuri, marți, am fost împreună cu specialiștii de la CEH. L-am văzut. Se pliază pe exact pe condițiile pe care trebuie să ne îndeplinească capul pe care noi vrem să-l achiziționăm pentru punctul din Țiglina 2. Diferența este că în loc să investim 1,5 milioane, cum se preconiza de euro, acest CAF, cu tot ce înseamnă pompe și toate agregatele complementare, costă maximum, este scos la licitație, maxim 1,2 milioane de lei. Apa caldă produsă de noul cazan va curge la robinetul Gălățenilor abia peste 3 sau 4 luni, însă nu există nicio certitudine că soluția găsită de autorități va persista. Producerea agentului termic primar este realizată tot de electrocentrale, care se află în relații tensionate cu Romgaz Mediaș, care au dus la oprirea furnizării căldurii. Dacă instanța va aproba falimentul electrocentrale, apa caldă va fi iar oprită.